Salutare tuturor și bine v-am găsit! Astăzi vreau să fac un unboxing la ceva ce am luat eu acum câteva zile. Nu le-am deschis, nu le-am folosit și yes și cuci. Ok, scăști de la Akaita și sunt the best on Romania. Adică nu chiar cele mai bune, dar eu de la Sony sunt cele mai bune. Eu le-am cumpărat astea pentru că au aici așa, astea, când o să le desfac, am să vedeți. E, are aici un sigiliu, deci e așa aici, așa ceva, ce să desfac. Vezi dacă pot. Bă, gata. What? Ok, hai să le desfacem. Ce văd că era destul de ușor. Bă, uitați așa arată. Acestea au ceva o chestie, nu știu dacă se văd, uitați, acum se văd. Așa ca o placă de CD. Se văd la lumină ca o placă de CD, deci de astea l-am luat. Bă, sincer să fiu, are două fire. Văd că acesta e pentru căști. Mai bine zic așa. Căști? Acesta pentru... A, are și microfon. Dar eu nu văd niciun microfon aici. Cred că are de la incorporat. Bă, îmi pare foarte rău că n-am mai pus de o cel puțin o vreme îndelungată. Și da, îmi cer scuze, mii de scuze. Bă, mii de scuze. Și da, nu știu ce să vă zic. Dacă vreți să vă abonați, bine, văd că am avut 3 abonați până acum, să se facă mai mulți. Mai mulți. Ok, cutia asta cred că nu mai trebuie, deci o aruncăm. Bun, gata. Miroase mâncare. Ah, da. Am aici ceva bun. Ah, că e bine. Wow. Da. Vreau să vă mai prezint ceva care o să fac episodul următor. Și uitați. It's a fucking mini biliard. Deci nu, serios, chiar e mini biliard. Uitați, mini biliard. Nu știu dacă se poate vedea bine. Uitați, mini biliard, eu v-am zis. Are bețe. Are mai are un băț, uitați așa aici. În fine, are chestia asta pe care pun bilele. Și da, am să fac un episod când joc mini biliard. Ok. Mă găteasă pe toate rețelele de socializare și chestii de astea. Ok. Eu am să termin închei cam aici. Sper că v-a plăcut și acest episod. Eu am fost... Stați. Bă. Eu am fost Break Gaming sau... Hai să vedem. Hai să... Dacă vreți
Oare? Nu știu. Puteți să-mi trimiteți video-uri, dar nu știu cum să zic. N-am mail, deci o să fac e-mail sau mail. Bun. Deci... Ok. Am să închei episodul aici. Nu uitați să mă căutați pe toate rețelele de socializare. Și da. Următorul episod va fi cu acel mini biliard. Stai puțin. Nu știu, de-aia ziceam. Ok, sper să vă ajute ce fac eu. Nu știu dacă vedeți reacția mea. Nu mă cunoașteți, da. Am un nas de guț. Îți doi hărări. Ok, cam atât și cu acest episod. Eu am să închei aici. Eu am fost drag, nu știu cum. Lăsați-mi în descriere, în comentarii acest episod. Lăsați-mi toate sugestiile de nume și mai evident să fie cu drag, pentru că mie plac dragonii. Ok, pa! Ești prost? Pa! Ok, mai încercăm o dată. Pa!